Pauză de apus fii la 16-17 minute. Salut! Salut! Echipa noastră adversă! 30. Salut, salut, salut! Первый судья, видишь? Ты уже снимаешь? Андрей, И сходим по сырной спальне, все время идет. Это наш пачка, Лалтакан, пластолят, шибать ему пачку. Вот Домну Павел, его вообще зведи порт? Началось. Mai rapid la minge! Сегодня выиграет характер. Victor, nu așa jos. Mai sus un pic. Pavel, da, Pavel, corect. Băi, da, băi, nu-i corect. Mută-ți scaunul. Ok. Alex stă aici. Вот так. Platon, Damian, la minge facem pasul. Bravo, Pavel, ne ridicăm! Știu, domnul Pavel, v-ați deprins pe gazon, pe pierni moi. Hai, las. Eu vin acasă cu viața. Mișcăm, Eusebiu! Hai, băieți, hai! Când minge la lor ne strângem. Du-ți coașa, du-ți! Ребята, мы на пати. Егорка до конца. Не торопись. Gico, iar te temi. Gico, încă o dată, întorci și vii la mine. Pavel. Caută linia a doua. Da, Igorca, băstrâie la miaci. Hai, Ciprian, ia o decizie mai rapidă. Haide, băi, Ciprian, odată, băi! Acolo. Platon, выше, Platon! Mai rapid, Olto, bravo! Пошел, Platonчик, да, Victor! Până la urmă, Victor! Platon, помоги! Da, Gico încă! Bravo! Platon, dai! Hai, Victoraș, hai! Nu te opri!
Платон! Играй, пожалуйста, с Виктором в одну линию. Что ты там ищешь? Роза! Платон! Еще раз я увижу, как Джику, что разворачивайтесь, будете стоять возле меня. Еусебио, Ламинджи! Школа, браво! Еусебио! Băi, Eusebiu, băi! Dar v-am spus, căutați lateral, ce-o Roma! O lecțică mai cu capul, nu cu ochii închiși. Hai că e bine, hai! Hai, Eusebiu! Bravo, Pavel! Nu-i dau voie! Da, Igorca, da! Umnița! Nikita, acolo tu! Dublaj! Nikita! Da, Ștefan, da, încă! Haide, băi, o leacă de caracter, băi! Oltu, ridică capul, Oltu! Hai să te duci la centrare! Da, Max, ceri acolo, Max! Victor, da, pleci! Capul sus, da, până la urmă! Bravo, du-te, Oltu! Haide, nu trebuie acolo! Calm! Bine, Karin, iau, sau Artyom! Nu dat un gol pe chest! Da, Gico, nu te Artyom, nu să dai, bravo! Ștefan la minge! Da, Eusebiu, până la urmă, bravo! Bravo, hai, Oltu, nu uita ce-am vorbit. Mingea la Victor, ce trebuie să faci? Corect, el bine a văzut spațiu. Până la urmă! Bravo, caută! Plecăm! Da, Ștefan, caută mai rapid! Еще Платон, умница! Max, coboară la asigurare, Max! Da, Платон, еще иди, Damian, urcă! Plecăm! Max, ai în spate, Max, unde te uiți? Bravo! Ion, tu cobori, unul rămâne sus, mai jos un pic. Acolo e bine. Hai, dă-i-o! Da, până la urmă, ia că acolo, da! Și te întorci corect, sus! Constantin, priliptează! Nu ne aruncăm, ieși Dă-i-o Eusebiu! deja! Igorca! Pavel! Ion! Karin, în cazul unui întârziet el pasul, tu strici, că deja tu te-ai deschis în larg. Păi da, că avea să-l prindă pe Constantin în offside. Pavel, ieși un pic mai repede la minge. Bun, Costa, e bun! Hai! Ștefan și Gico, ați pierdut complet centru. Ia-uite pe Gicu! Max! Платон, быстрее решай! Не останавливайся! Acolo, Ion cere! Urcă, Karin! Hai, Rusu, tai colțul! Și spate! El e roșu, băi, Nikita, băi! Igor, быстрее, Igor! Умница! Подними голову! Артем, вину partea asta! А иди еще, Егор, есть зона свободная.
Atent! Calm! Подними голову, Платон, быстрей! А кто там? Никита, иди-ка капу, дай пас. Nu grebi, Oltu. Artyom, întâmpine unul! Încă o dată caute. Bravo. Oltu pleacă la locul tău. Corpul de tăi, corpul păstrează mingile de tăi. Uite arunci până la urmă, bravo. Ia ca așa, bravo. Haide un pic, Victor, trezește echipa. Păstugeți niște murături. Eusebiu, acolo se duce adversarul, tu fugi rând cu el. Tai băi colțul, încearcă să-l incomodezi. Ce vrei să la mine? Bravo, Pavel! Băi, Ciprian, băi, lasă unghiile, băi! Sergiu, bună ziua! Igor și Sebastian, la mine. Costel, foarte bine, dai stânga 2, dă-i-o, băi, să bată, băi! De la tine vreau. Bravo, Pavel! Să ai duc una, mă. Tu ești picior stângul, Roman e nu picior, el e drept. Și vezi că trebuie să caut, trebuie să-l fac. Ieși, Platon, băstrei! Atacantul se bate direct în partea asta. Lăsat, ușor. Damian! Ai posibilitate, urci, stai colțul. Du-te mai larg, Platon! Poziționare bună. Подними голову, он не всегда готов. Может рядом сыграешь. Înțelegi, da? Așa. Igor, 5 minute. Ai frică? Vei stai în leac pe banc și apoi arăți dau 5 minute. Da? Stai mai mult? Ai curaj? Stai și joci mai mult. Sergiu, te duci pe, ai zis poziția lui Constantin, tu te duci pe poziția lui Ion Bibu. El e tot atacant. Ai posibilitate și test, nu? Până la urmă! Caută-l pe Cărin, caută-l pe Sebastian. Înțeles? La decentrări și iarăși de nou. Tot am înțeles? Așa. De mult trebuia să fii larg, Oltu. Eu când vorbesc, te arunci. Bravo, încă. Încă fără pauză, bravo. Igorca до конца. Cărin, ajută! Никита, еще на мяч смотри. Еще. Hai, Gabriel, trebuie să scăpi, Marie! Bravo, Oltu, bravo. Hai, Victor urcă, hai treziți-vă, damă. Hai, Boris, Браво. Платон, иди! Платон, иди! Ну не торопись, Платончик. Scapă, Victor! Да, Victor, Викторенко, Виктор! Ай, Ștefan, să-ți dau o lopată. Hai, Gabriel, Așa. iargă-i! Vină și tu, da. Poziția lui Artyom. Da? Îți jucați centru. Că la noi târziu. Bravo, Pavel, la minge Oltu. La minge Oltu, fără frică. Mingea jos. Ei, Gicu, băi, mingea jos, băi. Și cui, Gicu? Da, Oltu. Plecăm. Fă ceva, nu fără frică. Fără frică, da, fără frică. Până la urmă, până la urmă. Din capul! Bravo! Încă, Ștefan, implică-te! Ia că nu-i interesant. Arbitru, schimbare la prima posibilitate. Cu piciorul pe minge. Schimbare, băieți! Așa, Ioan, Roman, Constantin și Artyom Spala. Eu dă cu față. Așteptăm, băieți! Și numere. Păi pune piciorul Hai, stâng, vă duceți băi! Scoate de la gât număr 4. Număr 4 este. Stați mai întâi și ascultați. Da. Și numere. Artyom, tu definește. 4, 3 8 și încă unul. Așa, șutul, 4, bice 3, mai 8 și externe încă unul. și în ultimul moment, tot stăm mai seama. Și în ultimul moment, Ah, 4 și 4? Ați scos la gât unul din voi de Dar deja, tu trebuie, el deja Scoate a la dat gât. în spate, că el era în offside. Da, scoate. Da, deci știi, a dat în spate, el gata, era așteptat, nu era. Harbuz. Apărătoare vestesc? Ce puteți să Ștefan, te implici cu vie la mine. O dau eu, tu ești central! Roman, Hai, hai. tine să șeri, să
linia offside, dar te punești în pauză. Adică când turnoa seara ții, de 3 ori te oprești în offside. Înseamnă că tu nu ești atent. Hai, Groza, Și se face implică-te! prima posibilitate. Eu sunt la linie. Dar tu... Damian, așează-te la locul tău! Perfect pas, contra tine. Cine da pas? Parcă mi-a părășit. Soluție! Te pui până 30 de pas și nu mai dai niciun. Dar tu ce? Încă Nikita! Nu, tu-i văzut, tu te faci abține și atât e lui. Hai, Gicu, hai, Gicu! Bratan vine la mine, Baraghem vine la mine, Gabi vine la mine, îmbrăcat mai eu. Le îmbrăcat și m-a așteptat fiecare spun. Da, Ștefan, încă, hai, hai, hai! Gicu, dar tu măcar te uiți că el are adversar sau nu? Spate, spate! Așezați, eu vă chem. Alex îmbracă. Domnul antrenor, a spus că ați face pauză de apă? Da. Caută! Sergiu, s-a dus Roman de acolo. Ți-e greu să te uiți la ultima apărător? Fața! Max, aici stai a tău, aici stai a tău, deci. Victor acasă, larg în afara porții. Urcăm, urcăm, pleam! Eusebiu, voi trebuie să vorbiți, băi, Pavel! Joacă în doi! Igor, vădi, Eusebiu, ieși de acolo! Igor! Tu, Artyom, calm! Mai tare, băi! Așa, domnul Oltu, să alegi, când ajungi lângă el să te oprești. Nu te muști cumva. Егор o cheamă, băieți. Егор, подними голову, у него два соперника. Hai, totul! Hai, hai, idem să spun. Da, joacă, pe dreapta! Mișcă, băi, Ciurcanu, băi, tu ce ești la cumătrii? Carina, ai ajuns-o până a intra în președinea cordelor? Ai ajuns-o? Cum ai ajuns-o dacă ai bătut-o? Ia ca așa, Ciurcanu cu Gabi central. Gabi, urcă mai sus. Куда central, Dumitru? Dar pe Livan unde, băi, la Soroca? Da, da, da. La Bălți. Cine a dus la pe Livan? A, nu da, eu, Eusebiu, corect.
El ține minte unde a dus mama la antrenament. Caută! Calm, calm. Ieși vreo jumătate de gazon. Stai piciorul îndepărtat, brăta? Igor, mai încrezut acolo la poartă, și puțin. Hai, hai, hai! Oh, cineva are de lucru. Iura. Hai, băi! Da, cineva ne-a dat corpul și poate încă nu mai. Работа есть. Foarte. Bravo, Sebastian. Victor, liniște. Alex Civez, bravo. Max, mai ai putere? Du-te, Dumitru. Max. Du-te, Dumitru. Max, ai putere? Da. Hai, învăluire. La urmă, Arteo. Urcăm, urcăm. Turcanu. Calm. Alex, miști Da. corpul, el Hai nu să te întoarce schimbi alergat pe direcția mici, acolo, dar da, închide corect. zona de pasare. Du-și Igor, Maria, de acolo, presează. Bravo. Asta a fost fentă, bravo, băi! Alex, nu te grăbi, caută. Cap sus, cap sus. Bravo, pleacă. Da, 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 Victoraș, fii atent. Bravo, bravo. Cap sus, gata, aici e el. Nu te arunci! Bravo, hai, la Iată dânsul. că comand de putere, bă. Taci din gură. Da, la. David, hai David, implică-te! Capul sus! Așa. Cap sus, schimbă! Bravo. Victor Civez! Bravo! Bravo. Hai, domnul Moghilda, leargă o leacă! Hai, Dragoș, la dânsul. Încă! Hei. Bravo! Mai tare o leacă, Dragoș! Bravo, Dumitru Civez! Bravo, băi, băiatule! Încă Ștefan! Pleacă! Caută! Bine! Bravo, Victor, nu-i rău! Nu-i rău, dar un pic, Victor! Victor! Mai urcă un pic să-i dai să-i un pic în spate! Gabriel. Bravo, bravo, hai! Centru, mijlocaș, centru. E fost atac, vor pe dreapta, da? Fără frică! Bravo, Dumitru! Gabi, pierzi poziția! Dragoș, mai... Offside. Hai, bravo, bravo! Victor, Victor! Ai văzut spațiul bine, dar era mare distanța de minge față de el. Dumitru. Apărători trebuie să aveți? Veniți mai încoa. Ai apărători? La gât n-avem nici spate de la putere. N-am. Nici la mâini. Stați în stânga. Hai, hai, Gico și Ștefan, hai! Eu sau ceva la gât. Mai rapidă leacă! Încolo. O Ghilda! Eu te-am scos pe teren, nu se vadă mama că ai formă nouă. Aleargă un pic acolo! Capul sus, Gabi! Caută! Bravo! Mingea jos! Nu lua adversar, dar jos, băi! Bravo, Gabi, încă! Dar nu i-o dându el! Urcăm! Întorci. Până la urmă! Încă!
Gabi, capul. Da, pune capul, Gabi. Bun, e bun, hai, Las față! că e Gabi, că e bun. Ridică capul, Gabi. Încă Gabi nu-i da voie. Hai Sară. Igor, hai Igor! Abia ta! Încă. Bine. E Calm. bun, e bun, lasă-o nou! Bravo! Gic, puneți mingea jos. Dumitru, mingea jos, bă, nu deviați din Înainte, prima. înainte, uite! Mingea jos. Bun! Max, Da, Victor, stai Victor, înainte Victor. că trebuie să ții adversarul de spate. Repede învăluire cu 5. Hei, Victor, eu am zis te duci. Max, mai sus o pus, Max, mai sus, Hai că e mai bine, sus. hai. Ia-te unii domnul arbitru de pe extremă. С нашей полисы, да? так? Ia, coboare, Sergiu, nu te urca așa sus, băi, coboare! Constantin, și tu aici deja în fața lui. Da, Victor, da, Victor! Urcăm! Nu pierzi! Hai, Gicule! Cine centru, Ștefan? Hai, Dragoș, bravo! Băi, oare preluare și pasa, măi! Coboară, Sebastian, că n-are cui acolo! Urcăm! Stânga? Încă Moghilda! O da, două față, nu zic da. Până la urmă, David! Încă acolo! Gicu, fără frică, Gicu! Constantin, pregătește-te! Dragoș, a ta! Смотри, мы, он месяц не был на тренировке, смотри, какое желание у него играть. Bravo! Uite băieți, Ciprian, băieți! Asta o lună lipsit, băieți, uite cum aleargă el la paraș, cum aleargă tu. Da, frumos, mama, Bravo! Bravo! Hai! Bravo, până la urmă! Baraghin, nu te văd! Hai! Constantin! Pavel, stai! Dar nu, blin. Pavel! Eu strig, stai, unde te duci? Gabi, ați pierdut jucător, nu-i nimic, hai! Era offside, Catare? Hai! Cap sus! Dumitru, dar uite să nu pierzi așa mare distanța de atacant. Mișcăm! Calm! Nu te grăbi, cap sus! Bravo! Față! Dragoș la minge! Până la urmă, Dragoș! Lasă răpa! Te apropii, Dumitru! Încă! Așa, Bravo! până la urmă. Bravo! Hai, Ștefan, hai! Atent! Urcăm, larg! Bratan, uite la minge! Ce-ai găsit, bratan? Poți să execuți! Pavel, nu grăbi, ieși până la linie! Bravo, Alex! Gicu la minge, Gicu! Ștefan, ajută! Ștefan! Gicu vine în minge, fă și tu, băi, umbrire, băi! Caută, du-te, Dumitru, mai sus! Dar ridicați, măi, cap și ăla când dați pas, măi! Gicu! Ridică capul când dai pas! Tu până a primit mingea l-ai văzut, dar tu n-ai văzut și adversarul s-a dus lângă el!
Cine dă soluții? Uite, se vede că el nu are cum să dea. Pavel, caută! Bravo, Alex! O ajungi, Dumitru! Bravo, cap sus! Scoală! Încă, bravo! Luptă până la urmă! Bravo, bravo, Dumitru, bravo, bravo! Bravo, Alex! Baraghin, și poziția ai pe teren? Și dreapta, băi! Asta! A? Băi, eu nu-ți vei, dar nu te grăbi, măi, poziționează întâi. Ai urcat o leacă! El a nimerit-o. Mă, nu știu ce-i care scrie. Gabi, nu te feri, măi, Gabi, mă! Domnul Dragoș! Dar unde-i dublajul? Hai, urcăm, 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 urcăm! Pavel a erau vreo 20, da. La minge! Mingea jos! Gicu! N-a lăsat! E bun! Bravo, Ștefan! Ștefan, dar ridică capul. Uite, l-ai pe Dumitru alături, dar tu te bagi în centru. Până la urmă! Hai! Până la urmă, Dumitru. Încă. Sunteți doi! Hai, hai, hai! E bun! Uite dacă așa faci, Baraghin! Hai, Baraghin, bravo! Luca, și-l cred! Centrare, favorit, Roman! Baraghin cu Pierre. Luca, e că crezi că așa ușor îți bag golul, nu? Așa, Gabriela, pe poziția lui. Mergem în vestiar. Хорошо, хорошо, покупки. 3 реприз 3, еще 2 реприз 3. Индифферент. А, да, 3 ай, да. Кошар. Кошар. Rusu vine! Ia! Rusu dă! Bravo! Hai, curaj, curaj, curaj. Bravo, bravo, hai! Curaj, Mochilda. Comentariile lăsă. Da? Hai, joc. Încă. Da, David, până la urmă. Până la urmă, David, bravo. Dați soluție! Baraghin, caută! Hai! Andrei, e portează! Aminge! Gabi, la tine! Da, dar nu tu ai dat unul la asigurare. Alexandru, tu acum pleacă. Pe dânsul, Alexandru, dă-i soluție. Hai, du-te și fă-l pas. Da, tu o faci. Du-te, Constantin. Da, Cost. Numai nu înapoi. Rosu, hai. Poți să ies tu offside, du-te.
Hai care acolo! Aut, băieți! Ținem acolo autul, blocăm tot! Eu am mai văzut de... Bravo, Artyom! Eu azi nu duc eu de acasă. Hai băieți, hai, Arava, mai rapid! Arava, băieții, mai rapid! Aici la Toma de Aur, știi? Am înțeles. Ia, aici, aici! Marachia! Da, mă, Rus! Uite cum poți ai! Mă, curce tot așa, dar n-ai. Uite, pa! Nu, da, de ieși. Karin! Bravo, hai! Rusușcătorul, ia uite-te acolo! Dă eu! Încă o dată în doi! Hai, te duci, te duci, te duci! Constantin, viteză și ți-ai luat-o cu corpul din tăi! Nu doi odată! Înapoi, Dragoș, du-te, ce nu Tragi Soleaca, asta-și da. Ia atenți, Karin! Mai încă o dată, fete. Sculați Soleaca. Hai, bageți golul cealaltă, băi! Veniți, iau, Mama tragi pe lui, tragi face-o tare înainte! Hai încalți Ia, o dată. Pien! Olea, uite-i sub pe tragele. Băi, Denis, uite-te sub piețele este. Hai, activ, așa, bravo! Până la urmă! Bravo! Tot, Victor! Atent! Hai, Roman! Simplu! Andrei! Roman! Dar tu și nu cobori! Du-te pe poziția lui Victor, repede! Poziția lui Victor! Contribuții tu, mă, Gilda! Da, mă! Hai, urcăm! Constantin, ți-ai viteză! Karin, pleca! Dă-i-o lung! Constantin, ți-ai luat viteză! Dragoș, mai repede mă spate! Urcă lui Pașu! Dragoș, uite, jucătorul tău! Băi, Karin, băi, simplu acolo! Constantin, schimbă partea deja și blochezi acolo! Lupaș, p-a strigat! Tu ai ridicat cap să vezi dacă era sau nu! Da? Rău ai ridicat, dar! Pleacă în față, pleacă în față! Pleacă în față, lăsați-i pe dânsii în offside! Hai, lasă-ți, Dragoș! Blochează, blochează, lasă-ți! Nu mai pune rucsac, Vlad. Lasă spațiu. Poziționează-te, băi, pui în cap poarta, mă. Pentru asta v-am pus port în față. Dragoș, în față o leagă, lucrează-te, mă. Bravo! Hai! Dar de ce nu cu Darius acasă, băi, Gabriel? Și de ce ți-ai luat amuia? Cam, băi, Așa că e, singur, băi! Fricoșilor sunteți, băi!
pe flancă, iau partea cealaltă. Carin este pe jos! Comentarele. Era. Hai cu fața acolo când încep, aproape. Max, în spatele lui, Max. Așa, Darius, bravo, le văzut. 10 minute și acum, iar într-o Josul serie. Până la urmă, dragă. Așa. Până la urmă, Alex! Nu știți care. Dă-i-o! Da, dă-i-o, măi, repede, măi, Gico, măi. Nu te arunca. Miguel, dar atent. Miguel, dar ce ori îndepărtat, da, vezi. Не понимаешь, как сумели? Da, bă, tu că trebuie să faci 70 de kilometri, băi. Ești, Gabriel, ești cu pasul liber. Ești singur, ești singur! Dragoș, te Constantin apropi. este. Dar de... Băi, Max, bravo, dar Carin stă-te fără adversar! Не знаю, что-то играл. Atâta regul, nu mă interesează nimic poziția. Как бывает, когда привыкли? Nu vrei să vadă. Și ne văzut Carin, nimic n-avem față. Davi, du-te băi cu mingea, ia-o sub piciorul îndepărtat și fugi. Au, tu ești lângă au, tu bați înainte și fugi pe dânsa. Bля, да это циркан в сторону, шикарно. Алекс тоже хорошо. Alexandru, ce atent! Tu, Alexandru! Bravo, hai, lucru până la urmă. Până la urmă, Dragoș, da! Bravo, dragă. Hai. Și corect, cadul porții! Rapid, așa. Bravo! Bravo, Gabi! Nu Max da pace. Ei, da, băi, gata. Tot bine, mă? Da, doar că sunt și poți. Aici și dacă era să mă cunoască de mult. Dar nu, te vedem, ăsta e Cosidare, este Bortalan, știi? Aici va fi prinsul în pul de lebădă. Sare, mingea, începe să observe pierdere, nu pierde de vieță. Bine, da. Hai și mă, hai, pupici. Luca, tot bine, numai că acolo mai rapid ridică-te. Până te-ai ridicat și normal cu poarta liberă. Dragoș, Gabi, mai repede înaintați la minge. Voi lăsați adversarul să primească minge și apoi vreți să o luați. Alex, pierd zona, Alex! Hai, băi, Ștefan, băi, implică-te, băi! Urcă, Alexandru mai iede! Ștângânea, Gabriel în spate! Bravo, în față, te-ai.
intră schimbare. Așa. Veniți încoa, băieți. Constantin, Băieți. Alexandru, Pașcu, Karin și Max la mine. La mijloc, băi. Sergiu, pui pe poziția lui Max, mijlocaș central. Bine? Leagă șăriet cela, te rog frumos. Ți le tai muia cu farcul. Sergiu! Vă puteți. Așa. Care la schimb. Așa, s-a dus Ion. Da, ca să intrați pe odată, Igor. număr 30. Hai la mine. Prima încercare. Stai poziționat și este plin. Dă-te-i pasul, dă-te-i lungul. Dă la umbră, da. Da. Mai la umbră, sare soarele în cap. Și nu ți-ai dacă nu-i pasul, trebuie să Da, Alex, da, Alex! Fiecare târâi poate, maladet. Hai, cine în centru? Gicu, Ștefan! Bine, dă-te și noi jos. Amâia, că la urmă, știi, e întors. Ștefan, Gicu! Gata, Ștefan, bine, uite două public să pasuri, ajungă nu mingea știu în bine plasă, acolo! ca gol, așa trebuie să ajungă mingea în plasă. Nu să-l dai de mântuială cu navă și bocul în pas. Dar le-ai dat deja fără greu. Dar driblează, când bați la poartă, driblează și bați în poartă. Анна, Паша. Паша, напой. Pălăria lui Nene Marcel. Dar și le-ai făcut farc, Camuia? Vine mai aici, la umbră. Noi i-am lăsat la UTB. Hai, leac, mă, Ghilda trebuie să gândească, dacă și chișorul are spre lucrezi mingea. Am dus o leacă pe terenul lor. Ce încerca, băieți? Mergi la pas? Nu între un gol. Hai, este Gabriel, este Ion. Sengor! Acolo, acolo, hai! Repede! Hai! Între doi! Între doi, nu între-o! Și centrare acolo! Hai, Roman, atent! Dragos, iau scotul tău, e Lidia, Dragos! Sebastian! Un gol! Încearcă vreo două centrări. Apoi îți vii și tu pe banca, mă.
Bravo! Bravo, bravo! Săraș, un pas! Mai rapid un pas! Hai, Igor! O! Bravo! Așa, apărare, toți patru la mine! Oghilda, stai pe loc, eu te-am chemat. Apărătorii. Haide pe jur! Apărători, pe Platon, zici, da? Apărători. Ai apărători? Igor, где защитник? Защита здесь. Платон, ты защитник, иди сюда, Платон. Виктор! Барагин, виноват! Братанши Кумагилда, hai! Patit la gât, numărul 9, câtă oară te scoți de la gât? Rupe-o. Dar fie se rupe. Da. Victor îl merge pe dreapta. Da. Cine e pe stânga jos? Hai dacă nu se rupe. Cine e pe stânga jos? El mă întreabă. Mă, parcă nu mai și discutam. Am vrea să vă întreb la ce poartă batem. Și nu observa că e gol aici. Roman, aici e a tău, atent. Nu desi te-ai grăbit, mă? Platon, vâșă. David, ăsta, Damian. Mai las și mai jos, noi încă inițiem, Damian. Și în spate! Tu-i mama lui. Dar stângă nu lucrează. Hai, Igor, odată. Hai. Stângă. Are tu, Rosu! Bravo, ambii! Aici la 4 trapă pe așa la fire. Luciano! Ești la minge, băi, boxează! Hai, toți la mine. Da, asta e a doua. Doamna arbitru, schimbare. Așa, Roman, Artiom, Gabriel. Băi, dice, veniți încoa. De la centru. Ați intrat, stați odată, așteaptă. Ia ca 1, Victor, 2, du-te dreapta, apărare. cât sunteți, 4? Da. Ia ca încă 1. Apărători aveți? Da, eu am ieșit acolo, băi. Da, am văzut. Hai, intrați. Aici vine Ioan. Gata, încă unul, Carin, încă unul, da. Să te duci. Da, bine văzut. Hai, Igor! Bivol, du-te și fă! Ioan!
așa, lasă așa. Stai. E cu voi trebuie să Constantin? Cu el! El e pe terenul lui. Bravo, Sergio! Constantin, când ești ultimul, trebuie să mergi în față. Tu ai să reușești să-l ajungi. Oh, eu reușesc. Corect, Constantin, dacă scăpi o fază pe țări. Are viteză, băiatul. Hai să vedem dacă s-o brosasă cineva. Luciano! Liniște, jucăm! Nu te arunca, Ion. Paul, lăsăm în spate ne așezăm. Și atent cu fața. Ești în fața lui. Spațiu liber. Bravo, Sergiu, dar mai corect. Încă o dată. Și caută spațiu și centrezi sau pas. Și încă o dată pleacă. Da, ai văzut, Max, bravo. Corner, Sebastian Dușfă. Victor, stai acolo și apuci să fii gata, da? Karin, și atent, ai plecat. Da. Vai cu forță, bă, Ioani! Darius! Nu faci cu lasă! Constantin, nu-i vorba că nu fugi de tine, tu trebuie și poziționat corect. A să găsească care să fugă de tine. Și acela trece balul Darius, tu trebuie să stai fără om. Aici atent, Sergiu, aici atent. Calmează, nu agita. Victor, stai! Te duci. Ai nevoie de medici. Nu, scula. Ai nevoie de medici. Damian, las ca să treacă. Hai, bravo, Damian. Ăsta nu-i teren moale, ți-ai rășerut scuză și te duci în spate. Victor, chiar dacă și el are baza, fii atent, de jumătate. Atent, băieț! O răsplătită înapoi. Da. Intră! Intră și se întoarce! Tot am spus el.
Cipriano, gata, liniște! N-are rost, n-am uitat, dar n-are rost de-am... Nu, cred că mai sunt încă 20 de minute. E da, scorul 12-0, unde se face? Nu, n-are rost, Alexei, de-am gata. Eu m-am uitat la dâns, eu m-am uitat cum e normal să te chini. Да, до конца, Платончик! Уркем, уркем, уркем! Hai, Gico, urcăm, băi, Nikita! Gico! Centru, băi, nu te uita la Nikita! Trebuie să scăpi și o dai! Ce la Nikita? Voi strângeți centru! Hai, ai văzut, dă-i un unghi de linii! Platon, давай, Platon! Включайся там! Igor, te-ai dus! Ia, vine în spate! Băi, Sieva, băi! Ați privit tu la mine! L-am schimbat, dar normal, domnule. Dar pe aici pe banc, cum te legi, să mă da? Care nu bătut niciun gol, dar nu dai fața acolo. Joacă! Joacă, băi! Gata, da, băi, Ioan, tu erai cu 80 în fața scutului. Fața-i jucat, dar tu din 80 vii. Гроза! Да, Платон, иди! Да иди, не пытайся и что-то. Иди до конца! Ștefan, Gic, urcăm, urcăm! Ești în offside, băi! Ion! Nu ți-ești din offside, tu! Deci nu poți cu toată echipa afară. Nu înțelegi că ești în...